Bună tuturor! Bună și bine v-am regăsit! Eu sunt afară, am ieșit cu Pufi pentru că de-abia m-am întors acasă și aprofit pentru că astăzi am avut o sudumenire, o grămadă de mesaje unde toată lumea mă întreabă despre probleme de sănătate. Cât de importantă este sănătatea noastră, fetelor? Sănătatea noastră depinde de noi, de vitalitatea noastră, de energia care o dăm, de pozitivitate, de bunăvoință. Sunteți de acord cu mine sau nu? După cum vedeți și titlul, tema mea de astăzi este asta, de după masa asta este asta. Bine ați venit pe pagina mea, Ileana Danciu, eu sunt afară, de-abia am venit din centru, am fost la cumpărături. Bună, Denisa, bună, iubita! Bine ai revenit pe pagina mea! Vorbind între timp ce am reușit astăzi, pentru că am fost un pic mai ocupată, dar știți că mă găsesc întotdeauna offline, da, dimineața mi-am făcut postările, mă găsiți și pe pagina în italiană, care nu... O să vorbesc și în italiană două fraze. Pe profilul, mi-am recuperat profilul Ile Danci, pentru că ați văzut că n-am mai fost activă pe el, care m-ați urmărit, pentru că am fost blocată în sensul că am greșit passwordul de câteva ori și am insistat atunci că vreau să intru în direct și n-am mai putut ca să intru și am fost blocată pentru, nu știu, nu mai țin minte, o lună, două, când am fost activă, nu mai țin minte. Acum am reușit, nici n-am mai încercat, am intrat pe profilul ăsta, Ileana Danci. Vreau să vă spun să intrați pe pagina mea Make-up Beauty Ileana Danci, o să intru imediat în casă și am să mă apun să fac gustărica, chiar dacă e mai târziu. De unde mă salutați, fetelor? Eu vă salut din Italia, din Lodi. Din România sunt din Borșa, Maramureș, Maramureșancă, Ardeleancă. Și sunt mândră de asta. Uite pățiți aici, amorelul mami, ia băiețelul, uite-le. Muselul lui mami. Mamă, ce gălăgie mi-a făcut, chiar vorbeam când am intrat în casă cu o clientă care mă urmărește mereu și ea și fiica-sa, chiar mi-a spus, nici nu știam că fiica-sa mă urmărea de când făceam make-up-ul, e nebunită după make-up și auzi când a făcut gălăgie, când am intrat în casă mi-a făcut un show, hai de capul meu, pentru că era supărat pe mine că nu l-am luat cu mine, dar era asta și piață și cum aveam de cumpărat mai multe lucruri și pentru soțul și pentru mine, nu l-am luat cu mine pentru că era aglomerat și cu căldura asta știam că pierd mult timp, nu vreau să-l țin în soare. Și când am intrat în casă mi-a făcut o gălăgie de fai de capul meu, de-abia l-am potolit și am ieșit afară ca să-l liniștească un pic, la care voi intra în casă imediat și voi face un live de pe pagina mea Make-up Beauty Ileana Danci, care nu sunteți abonați, abonați-vă la pagina mea fan, scrieți pe Google, pe Facebook, Make-up cu K, Beauty cu Y, cu Y, Ileana Danci și mă găsiți, sau pe Google, mă găsiți oricum. Așa. Tema mea de astăzi, discuția mea. Am zis că stau un pic afară pentru că m-am băgat aici sub copaci, uitați ce frumos e la mine, e aproape de casă. Pentru că Pufi a obosit. Ia să-l vedeți pe Pufi. Uite aici. Păpușa, amorelul mami, ce face băiețelul, a? Ce face băiatul zigelozul lui mami? Dar ce faci tu? Uite ce m-am lovit aici. Toată zvânătă și nu știu de unde. Aici iar m-am lovit azi la piață, căutând haine. Stai mă cu minte. Am dat într-un fier acolo în chestia aia. Păpușa lui mami. Uite ce frumos stă. Eu mi-am pus o revistă aici sub fund. Chiar am avut-o. Și în revistă ce credeți că am, plimbându-mă cu Pufi, am găsit mentă. O să o aleg, e mentă. Am găsit aici lângă mine. Chiar pe marginea drumului, lângă copac, nu pe marginea drumului, mint, un pic mai încoace așa, drumul e acolo. Și am găsit mentă și mi-am luat un pic de mentă rece, pentru că apa mea detox e aproape pe terminate. Și am să fac o altă apă detox, știți că e foarte importantă, care zicem că nu putem să bem apă. Puneți mirodenile, fetelor, curcuma. Eu la curcuma, de exemplu, când gătesc, pun și, v-am spus, și în supe, și în gustări, și în tocăniță, și când puneți la mâncare, puneți-o împreună cu piperul, pentru că e caz documentat, împreună cu piperul te face să asimilezi mai multe proprietăți. Merem sau nu merem? Unde te duci, băi? Hai, păpușă, hai cu mami, dai, ia-mă! Nu mai pot de cald, cum e la voi timpul? Aici o căldură extraordinară. Hai să merem. Și spuneam, în ce costă programul meu, în ce costă chiar la piață, în timp ce îmi luam niște hăinuță, îmi recomandă o bluziță frumoasă, într-adevăr era frumoasă. Și zice, uite, asta e mișto și acum se poartă. Și am zis către el, de-abia am pierdut 45 de kilograme și urăsc hainele largi.
Pentru că vreau să mă arăt formele, sunt mândră de asta, chiar dacă o trebuie timp și dedicație și încredere în mine în primul rând și să plec cu creierul ca să fiu sigură de mine că îmi doresc și nu să fac mâine, nu, sau să sar peste mese sau să nu-mi iau tot ce trebuie, cum să zice, să nu ne facem noi dușul nostru interior, da? Pentru că în primul rând ce costă programul meu? Bună, Ileana! Programul meu constă în... Hai să mergem! Hai mă odată! Hai să mergem! În primul rând în aloe, da? Eu acum folosesc aloea cu Ganoderma, dar când am început programul am luat aloea cu 7 fructe. De ce cu 7 fructe? Pentru că asimilez proprietățile din toate cele 7 fructe, nu doar din Ganoderma și glucozamina, da? Aloea ne ajută foarte mult pentru indigestie, pentru flora intestinală, pentru stomac, pentru balonări. Ne ajută în primul rând să ne purificăm organismul, da? Practic ne facem un duș interior, e un inflamabil. Chiar avem aloe pur, avem cu gust de miere pentru stomac. Hai Pufi, hai la mami, hai să mergem. E bun pentru masaj pentru corp, cel natural. Pentru tonificarea feței, puteți să-l folosiți ca un tonic, da? Pentru față, să vă curățați fața. Putem să-l folosim, hai Pufi, hai să mergem. Putem să-l folosim și pentru masaj, pentru picioare, pentru corp. Deci este foarte bun, un tonic inflamator și nutrient în același timp. Deci ăsta e primul produs din pachetul meu. A doilea produs care l-am luat sunt cei 4 fantastici care voi știți și dacă vă uitați la video mele din urmă, am niște pantaloni care sunt toți așa, cum se cheamă, și tot mă atârnă pe aici, ba la fund, ba în față, nu prea sunt obișnuită. Bună, Alina, adică. Și tot dau de astea pe lângă mine și nu știam ce mă gâdel la picioare. Hai, Pufi! A doilea produs care este Real Complexul. Ce este Real Complexul? Real de vitamine, care ne dă energie, vitalitate, un complex de vitamine, pentru că în momentul în care purificăm corpul, nu neapărat pentru cine vrea să slăbească sau să se îngrașe, pentru oricine, măcar de 2 ori pe an, ca să ne curățăm organismul nostru, exact ca la mașină, da? Dacă la mașină nu-i pui ce trebuie, nu-i dai ce trebuie, mai merge mașina aia? Nu mai merge. Dacă nu avem grijă de așa și corpul nostru. În același timp te ajută, îți dă energia necesară. Conține fier, calciu. Hai mă, Pufi! Mă scuzați că mă uit, ies lângă stradă și mi-e frică să nu iasă în drum. Măi, poposule, uite-l-ai. Uite-l aici. Puturosul lui mami. Ți cald? Hai că mergem imediat. Ce colorată ești. Mulțumesc, iubita. Ei, nu-s colorată, practic sunt pe verde și pe verde mai închis și mai deschis. Bună, Mirela. Ok? Ziceam că Real Complexul ne ajută mai ales în perioada asta de caniculă, da? Noi pierdem foarte multe seluri minerale și în momentul în care slăbești, pierzi vitaminele din corp. În același timp, Realul Complex te ajută ca să... De ce se cheamă un Real Complex? Dacă stăm și ne gândim la numele produsului, integratorului, suplimentului, pentru că e un complex de vitamine. În perioada asta de caniculă, corpul nostru e foarte slăbit, ne amețește de cap, nu stăm bine, nu mâncăm, sărim peste mese în primul rând. De ce vă recomand întotdeauna, mai ales pe perioada de vară, să faceți programul de detoxifiere, pentru că suntem la mare, suntem peste tot, de multe ori n-ai chef, mergi și mănânci ori un panin, ori o pizza, ori nu știu ce. Tu, în schimb, cu masa vegană, care este al 3-lea integrator supliment și nu numai, nu ultimul. Hai, țiți, că ne băgăm la umbră, îi dă soarele și... Popoza lui mami, mânca la lui mami de băiețel. Uite aici. Hai la umbră, hai să mergem la umbră. E cald, nu mai poate, nu rezistă. Așa? Deci vă spuneam, masa vegană este o masă care are 206 calorii. În astea 206 calorii ce avem? Zinc, potasiu, calciu, vitamina, toate vitaminele B, B1, B6, B12, vitamina C, fosfor. Deci avem tot ce avem nevoie corpul nostru ca să aibă o masă de 206 calorii. Vă dau un exemplu banal. Dacă mănânci o porție de un piept de pui la grătar și cu brocoli, ai în jur de 200, 200 ceva de calorii, cam așa ceva. Dacă dați un share pe Google, vedeți caloriile care sunt, dar cam aproximativ acolo. Pentru că le-am căutat eu în urmă. Și acum că fac o școală pentru nutriționism, cum îi zice în italian? Pentru nutriționism, românești, nu știu dacă zice așa.
înveți foarte multe lucruri. Deja eram una care eram toată ziua pe Google și pe YouTube și pentru rețete și pentru... Mă inspiram, da? Eu întotdeauna, vedeți, când postez sau de multe ori când intru în live, de multe ori îmi salvez foarte multe materiale, da? Pentru că intru cu ideea să fac un lucru și după aia sar din una în alta și vreau să vă explic altele. Memorez câteva lucrușoare care sunt importante. În primul rând, proprietățile care încep pe cât posibil, aparte că le găsiți și voi, ca să explic, da? Ceea ce conține și cine dă acele proprietăți, chiar din fructe, legume, dar nu e suficient că mâncăm fructe și legume. Asta nu e un stil de viață fără să faci o detoxifiere prima, pentru că noi nu asimilăm în primul rând. Loredana, bună! Brachisa! Buongiorno! Buongiorno a tutti! E benvenuti sulla mia pagina, ok? Deci masa vegană ne ajută în primul rând ca să scăpăm de colocei. Apropo de aloe. Aloe sau, uite, asta fără cască pe motorino. Aoleu, dacă îl prinde poliția. Ne ajută, ne ține de foame. În primul rând, mâncând o masă lejeră, vegană, care practic e un lichid, îl digeri foarte repede. În același timp ajută și stomacul nostru ca să se strânteze, da? 2 litri de apă, care este foarte important. Puteți să faceți apă aromată, detox, cum vă spun eu, sau cum o numiți voi, socată sau limonată și așa mai departe, care vă ajută enorm. Chiar trebuie să mă duc la o vecină, mi-a spus că îmi dă rozmarin și erba salvia, care vreau să le conservez. Grazie tesoro, buona serata. Vieni qua Zizi. Mi dispiace che parlo rumena e non capisci, perché sto presentando la mia programma di dimagrire che ho fatto e spiego un po' delle cose che mi sta chiedendo le mie clienti, le mie follower. Vieni qua Puffy, hai la mami. Ok? În primul rând avem toate vitaminele înăuntru. Ne ajută foarte mult în perioada, cum v-am spus, sunteți în vacanță, sunteți la muncă. De câte ori, majoritatea facem lucrul ăsta, făceam și înainte, mergeam la muncă, primul lucru, nu aveam timp să mănânc dimineața, ce făceam? Mă oprem la primul bar care găseam, îmi luam un corn, un brioș, cum se cheamă aici în Italia, un cappuccino sau un lapte machiat sau o cafea, mă rog, depinde ce îmi luam. Și aia era mâncarea mea când mâncam. În perioada când mâncam, când am început să pun foarte multe kilograme, deja eu eram mâncarea, beam doar apă, dar era greșit, pentru că aia mă zăpăci cu tătul. În momentul în care nu mâncăm sau mâncăm doar salate, corpul nostru nu încă asimilează cine știe ce, chiar din contră, e debol și nu are puterea ca să... Hai încoace, Pufi! Ca să topească grăsimea. În momentul în care corpul e slăbit, ce pune? Grăsimea, nu? Ce noi o dăm mai greu. De exemplu, eu ce am pus mai mult la burtă și la stomac, grăsimea, și aia am dat-o în ultimul timp. La început eu n-am slăbit foarte mult la burtă și la stomac. Am slăbit în greutate, mă vedeam mai mult la picioare, la față, la mâini, dar la burtă și la stomac mai puțin. Nu că n-am slăbit, am slăbit, dar mai puțin. Pufi, hai la mami! Unde mergi? Hai încoace! El se duce în treaba lui. Bună, Petronela! Ia pe Pufi! El, ceau! Așa. Și spuneam, am avut o perioadă când am staționat, da? Chiar mi-era frică, ziceam, aoleu, cred că nu mai funcționează asta. Cum am provat înainte de toate și mi-a făcut efect yo-yo. Uite că cu programul ăsta n-am avut efect yo. Hai, Pufi! Și nici n-am pus kilograme și hai mă încoace, nu te băga acolo, hai că mergem la umbră. N-am pus kilograme în plus și nici nu mă simt diversă. Deci după cum mă vedeți, bine, acum parcă sunt un pic umflată la burtă, trebuie să-mi vină ciclu. Dar kilogramele sunt aceleași. Eram mai trasă la față în perioada aia când a murit tăticul, Dumnezeu să-l ierte, să-l unească în pace. Că nu dormeam foarte mult nopțile, eu niciodată n-am spus la nimeni, da? Dar a fost o perioadă de 6-8 luni, poate chiar mai mult, 10 luni aproape. Și mai ales că eram singură, pentru că soțul meu a rămas în România până s-a întors el, când nu găta de rezolvat toate fain. Pufi era cu el, nu aveam nici pe Pufi să-mi facă companie, pentru că am venit să-mi fac examenele pentru... Eram programată pentru operație, dar făcându-mi toate analizele 6 pentru operații la rinichi, mi-a spus că să aștept să vadă în 6 luni de zile cât timp mai crește piatra asta. Nici nu știam că am piatră la rinichi, am descoperit în România, după ce am fost la congresul nostru la Rimini, cu activitatea noastră, când m-am întors, am început cu examenele și mi-a spus la urmă că să mai aștept 6 luni, pentru că e mai sigur așa, să vadă dacă mai crește și în timpul ăsta cât crește. Da? Între 13 cm parcă ultima dată când am făcut-o.
Acum trebuie să fac din nou examenul de creatinină și să-mi fac remeneu, rezonanță magnetică se cheamă în Italia, în România nu mai știu cum mămica că se cheamă, TAC, cred că, așa. La care eu dormeam foarte puțin și păream mai slabă, cel puțin la față. Eu mă vedeam că eram așa mai slabă, dar mă rog, în momentele alea nu realizez. Eu eram fericită că greutatea era, am văzut că greutatea e aia, nu mă îngrășam. De mâncat am mâncat bine. Am mai sărit eu peste mesă, dar în România, de exemplu, am mâncat de toate. Când m-am întors iar am mâncat, dar nu mâncam în modul ăla. Când cu sufletul ești împăcat și cu mintea, cu creierul și ești cu probleme și așa, și mai ales când te simți și singur, hai încoace pufi. Starea ta de spirit e diversă, da? Și asta ne afectează foarte mult. Eu m-am așteptat în perioada asta ca să văd un efect contrariu, dar, după cum mă vedeți, nu am niciun efect contrariu. Ok? Și nu în ultimul rând avem al 4-lea supliment, care este ceaiul nostru. Eu, când am început pachetul detox, pentru că practic am început cu pachetul detox și cu Olivox-ul pe lângă. Dar pentru cine vrea o detoxifiere simplă doar, pot să facă pachetul simplu, ori cu aloe, ori cu Olivox. Pentru că și aloea și Olivox ne ajută la colăcei la burtică, la tranzitul intestinal, la floarea intestinală, ne ajută să pierdem în kilograme, retenția de apă, picioarele inflate, da? Deci avem picioarele înainte ca, nu știu, ca o pâine. Deci eu de multe ori, cel puțin pe perioada de vară, când era și cald, uitați cum arată picioarele mele acum, da? Dar înainte nu vă povestesc, deci eu mă uit acum la piciorul meu, e jumătate cât îl aveam înainte, da? Și jos și sus. Și care m-ați văzut în live-uri, da? Când făceam live-uri, când eram pe afară și mă arătam toată, se vede diferența, că aveam niște picioare așa ca... Nu că eram grasă, eram plină de apă, pentru că eu dacă puneam mâna așa pe mine, îmi rămânea semnul de la deget, da? Plus că pielea mea nu se întinde, da? Deci nu pierzi masa musculară, pentru că masa care înlocuiește o masă la zi, poți să o folosești la miază sau seara, în loc de prânz sau de cină. Eu, când am vrut să slăbesc, am folosit o seară masa vegană, da? Cu 206 calorii. În schimb, când am fost la menținere, după ce am ajuns la greutatea dorită și am continuat cu menținerea, am făcut în continuare programul pentru că mi-am dorit eu, am consumat-o dimineața la micul dejun. Sau de multe ori, când știam că trebuie să ies undeva sau așa, în loc ca să sar peste masă la mează, că știam că plec seara și nu știam când mă întorc la mează sau după mează, să nu sar peste masă de mează, eu preparam și mi-o luam la mine și mâncam la mează. Ok? Trecem din nou la al 4-lea, fantastic, ceaiul nostru, da? E un miracol. Practic nu bem un ceai, bem 10 ceaiuri, pentru că conține 10 plante. La ceai roșu, ceai verde, v-am pus un post ieri sau la altă ieri când v-am pus, unde scrie totul. Și am mai pus și dimineața niște posturi cu... Eu cele mai multe posturi le pun la povestea mea, dacă vă uitați, pentru că pe profil nu pot să pun... Hai încoace pufia, la mami, exagerat. Vine cu. Aici la noi are o venit poliție și nu știu ce. Ia. Țiți. De ce nu mi se întoarce camera? Țiți. Hai la mami. Dai, veni. Așa. Ce vrem să mai spun? Deci ceaiul ne ajută la retenția de apă, la celulită. Ne ajută la circulația sângelui. Bună, Dorina! Și nu în ultimul timp, nu neapărat pentru cine are problemele astea, ne ajută la eliminare, cine reține apa, da? Deci toate lichidele din corpul nostru care, împreună cu toxine care le acumulăm, da? Pentru că în momentul în care nu elimini lichidele, nu elimini și toxinele. Deci e foarte important. Deci astea sunt cele 4 fantastici. Văzând că astăzi am avut foarte multe mesaje și n-am apucat să răspund la toată lumea. Fiind în piață, n-am putut să stau cu telefonul în mână ca să-mi caut ce-mi trebuie, pentru că am ajuns și târziu și aveam nevoie neapărat de câteva lucruri importante. Dar am zis, hai să fac live-ul ăsta, dacă tot... Bună, Simona! Bună, Vita! Dacă toți sunt afară, am zis să aprofit de moment ca să stăm câteva minute de vorbă. Care vreți, intrați pe pagina mea Make Up Beauty Ileana Danci, activați notificările și urmărește printre primii și mă veți găsi mai târziu. O să intru să fac o gustare, cu toate că deja e 5 ceasul. Aparte că gustarea mea merge și ca masă de cină sau chiar și ca mic dejun sau prânz. Sunt sigură de asta, nu vă spun ce și cum. O facem în mai multe variante. Voi ce gătiți, fetelor? Ce faceți bun? Bună, Aurica! Azi, seara asta chiar nu mai știu ce să mai gătesc. Aseară am făcut o fripturică, tip fripturică,
un grătărel așa, da, cu sos și orez cu salată. Și supică, pentru că la mine supa nu lipsește, a meu e disperat după supă. Și cum v-am spus, în supă pun, dar la urmă când l-am gătat de fiert, adaug, opresc aragazul, adaug ulei de măsline, eu folosesc numai ulei de măsline sau de cocos, puteți arahide, de care vă place, arahide mie nu-mi place mâncare, depinde de gusturi. Coco, în schimb, e bun, fetelor, uleiul de cocos presat la rece, vi recomand și pentru demachiare, foarte bun. Deci vă curăță fața într-un mod extraordinar. E bun pentru spălatul dinților, uleiul de cocos, dar presat la rece, da? Sau puteți să-l faceți voi în casă, e foarte simplu. Ok? Îl dați până râșniță pentru robot, după ce l-ați sfărmițat mărunt, îl puneți un tifon, cum se cheamă? Bună, Aurica! Ceau, Bela! Ceva din bumbac să fie, da? Puneți nuca măcinată și o storceți bine. Toată zeama aia, asta e rețeta de la ulei de cocos care îl fac eu în casă, personal. Și vă spun că vă stă. După aia cum se cheamă? Când l-a stors, toată compoziția aia o lăsați la frigider pentru câteva ore. După ce bine, lăsați să se întărească un pic. După aia îl turnați într-un borcan și îl țineți la rece. Se întărește. Puteți să-l folosiți, deci devine așa ca untura, da? Îl folosiți pentru curățarea feței, pentru masaj, pentru demachiare. Deci pentru demachiare, vă spun, e cel mai bun demachiant. Uleiul de cocos presat la rece. Pentru dinți. Pentru cine are, cum se cheamă, gengivită, cum îi zice, probleme cu gingiile, da? Pentru dinți, pentru curățarea dinților. Să vedeți ce frumos Bună, Cristina, bună! Ce frumos vă curăță dinții. Dacă vă face plăcere, dați un share. Lăsați-mi un comentariu cu zona de unde sunteți voi. Eu vă salut din Italia. De unde mă salutați voi? Sunt mândră că sunteți alături de mine și vă aștept și mai târziu cu o rețetă. Sper să... Ce faceți bun de mâncare? Haide, inspirați-mă! Ce gătiți bun? Care sunteți plecate în vacanță? Eu încă n-am plecat. Bine, eu aș putea să merg cu munca mea care o fac. Pot să mă lucrez, cum vă spun de atâtea ori. Ioana Danciu, bună seara! Pot să lucrez de oriunde, și din România și chiar să fiu la mare, la munte. Suntem în toată Europa, care vreți să faceți parte din echipa noastră. Vă aștept cu drag. Puteți să probați ce mișto acum. Ceea ce eu când m-am înscris, nu era posibilitatea asta. Acum puteți. Avem și cartea, eu când am fost la congres în Rimini, când a fost congresul în companie, mi-a cumpărat cartea care e scrisă de președintele nostru, cu aventura lui, cum a început, el a fost distribuitor, exact ca noi, ca mine, da? Cum suntem noi toți. Dar din distribuitor, unde a lucrat la o companie înainte, i-a murit patronul și el a zis la urmă, băi, de ce să nu fac și eu ce a făcut el? Pentru că oricum lucra mulți ani de zile, ne-a povestit povestea asta chiar acolo în direct. E un om extraordinar. V-am pus fotografie cu el. Deci el se fotografiază cu toate fain. Acum ne-a făcut revista noastră, da? Deci pentru fiecare calificări ne trimite diploma acasă. Pufia la mami. Iar care ajunge diamant, care e prima, diamantul deja e super wow, da? Când ai o echipă minunată care e activă. În primul rând că tu ai posibilitatea, multe fete să plâng, n-am de muncă și dacă aș munci, aș vrea ca să-mi iau și eu programul, aș vrea să fac o dezintoxifiere. Păi dacă n-ai de muncă, ai ciorbă de păstăi cu cartofi, wow, super bună, să ai poftă, iubita. Hai să vedem celelalte ce gătiți. Eu n-am păstăi în casă, cartofi am. Hai încoace, mami! Hai țiță-la, mami, hai, amore. Dai, veni qua, andiamo la papi, hai. Dai che arriva papi, hop, hop, hop. Dai, muoviti, che arriva la macchina. Madonna, mă scuzați, că Pufi l-a bătut soarele în cap. Nu le pe mijlocul drumului, zici că e o găină bată. Țiți, hai la mami, uite unde stă. Țiți, vieni qua. Ce s-a întâmplat? Mi-a murdat telefonul că nu mai reușesc să întorc camera. Hai încoace, mami. Hai la mami. Am mai frumusit, ia unde dus. Așa. Deci ai posibilitatea, în primul rând, ca să probezi produsele. Deci nu muncești, dă șansa asta, probezi, măcar pentru 90 de zile. Nu te găsești bine, n-ai nicio penalizare, nu pierzi nimică. Nu mai ești activă și gata. Deci nu ți se întâmplă nimic. Chiar din contră și din comanda ta personală, nu neapărat a clienților, tu, în primul rând, că la prima comandă ai 35% reducere, după aia
ca distribuitor ai 25%, ai oportunitatea de a consuma produsele, pentru că sunt multe fete zice, mă înscriu și după aia văd eu ce fac. Sau dacă n-am cliente, dacă nu știu ce, dacă tu nu le consumi, tu nu consumi nimic, de ce trebuie ca să știi să-ți cumpere cineva din magazinul tău? Eu întrebarea asta pun. Când vine în privat și îmi spune, păi da, tu ți-ai făcut salariul, tu ai câștigat luna asta? Păi da, pentru că muncesc. Tu când mergi la munca tradizională, dacă nu faci nimic, îți dă cineva un salariu degeaba, nu îți dă nimeni nimic. Ciao tesoro, buongiorno a tutti, scusate che parlo rumena, sto parlando della mia programma, che sono dimagrita, e poi sulla mia pagina Ile Danci, Mimi, ciao tesoro, ti ho visto su per quella ti saluto, e sulla mia pagina Ile Danci sto facendo dei post in lingua italiana e farò anche dei live in lingua italiana. Su questa pagina faccio solo rumena, però se hai bisogno di qualcosa di chiedermi mi puoi scrivere in privato. Deci, fetelor, mă scuzați, pentru că sunt câteva persoane care chiar le cunosc de aici din Lodi și tot timpul când mă întâlnesc cu ele mă întreabă, dar nu-s decise. Noi când dăm importanță sănătății noastre? Spuneam chiar astăzi la piață, când vorbeam cu ăla că am slăbit 45 de kg, wow, dar ce ai făcut? Ți-ai făcut operație la stomac? Ți-ai pus, stai ce mi-a zis, silver, cum n-ai zis, mă rog, sau nu știu mai cum mi-a zis, mă rog, nu știu, nu mai mă aduc aminte cuvintele, nu, am slăbit cu un program care acum îl promovez. La care, ca de obicei, ce se întâmplă la toată lumea, ce îmi spune? Ma costa tanto? Costă mult? Da, mie așa mi-a venit un fresh, che cazzo mine frega. E o parolă, scuzați, cu parola care știe italiană, știi ce înseamnă? și chiar cine nu știe, mă rog. I-am zis ce mă interesează pe mine și o prostie, care aici se folosește comună, nu prea le folosesc eu, dacă când aud, mai ales când e vorba de sănătate, știi, cât am trecut prin spitale, câte probleme am avut. Au făcut experiență medici pentru că eu m-am îngrășat așa tare cu problema de glandă tiroide, când am avut copilul acasă în România, când nu l-am văzut pe timp de 8 ani de zile, da? Și m-a jucat un pic pe degete, plus familia, când mi-am văzut 13 ani de zile, pentru că înainte copilul era minor și nu puteam să merg pentru că nu aveam documente din partea lui taică-să. După aia, ba am rămas fără muncă, ba o problemă, ba alta. Bună, Dorina! Nu mi-e rușine să spun că asta se întâmplă oricui și la urmă ce faci? Prefer să rămâi aici, să-ți plătești cheltuielile, chiria, că nu e ușor, da? Cine zice că sunt colaci pe garduri, nu sunt pe garduri, da? Pentru că și aici plătești 600 de euro de chirie, 650 și 700 am plătit, îți vine lumina, îți vine gazul, îți vine apa. Deci, când rămâi fără muncă, cum am luat noi țapă, soțul meu a luat o țapă de 20.000 de euro, care nici în zi de astăzi nu i-o scos de la patronul ăla, nu știu dacă mai trăia ăla sau nu, că toată lumea îl căuta și la amenința, mai ales românii, zicea că îl omoară. Mai de la 1.000 de euro. Eu tot așa am luat țapă de la o fabrică, că vezi, Doamne, a declarat un faliment și nu mai da bani 8.000 de euro. Și îți dai seama, când intri în așa gaură și începi să rămâi cu chiria în urmă, cu o lună, 2, 3, îți trebuie ca să ieși de rahat, nu vorba aia românește. Nu e ușor, da? Într-adevăr, duci o viață bună dacă lucrezi, chiar și cu un singur salar, îți permiți de toate. Când am mers astă vară în România, ca aia mă oftică pe mine, da? Câte fete sunt acasă care nu muncește. Și eu când am mers acasă, schimbam 50 de euro, 100 de euro, eu n-aveam mai nimic în sacoșă, deci nu mi-am permis să-mi cumpăr, nu mi-am permis, mi-aș fi permis. Nu cumpăram ce cumpăr aici în toată săptămâna. Bine, că eram tot pe fugă, când încolo, când la mica, când la soacră mea. Ce, nici nu cumpăram prea multe, că era inutil să cumperi. Du-te la soră ta, du-te la frate, du-te, eram tot în vizită peste tot. Și la urmă să stricam mâncarea în frigider. Dar minimul ce luam în casă, deci, vă spun, ți-ai mă, stai acolo că se pune și mami. Stai că mă pun și eu jos. Ia. Bă, pusica, stai că se pune și mami aici. Stai să întorc asta. M-am așezat un pic, că după aia să aici 2 pași lângă casă, dar dacă intru în casă, dacă intru în lift, nu mai am semnal și se întrerupe. Imediat oricum mă duc, că trebuie să gătesc. Așa. Și în momentul în care spui nu găsesc, chiar vorbeam cu sora mea, da? Ca să primești, că fiică sa lucră și zic, măcar o plătești și e bine, păi că 80 de euro la zi sau cât e, mă rog. 80 de euro cât vie, cam 20 de euro. La naiba, eu nu știam salariile aproximativ, să lucrez o zi întreagă. Eu mă plângeam aici când mergem 2-3 ore, faci 2 ore, îți dă 20 de euro. Deci 20 de euro îi faci în 2 ore, când mergi și lucrezi, da? Sau lucrând online. Într-adevăr, trebuie să fii activă, că dacă nu faci, nu ești activă, nu-ți faci cunoștințe, nu mergi, ca să ai curajul, trebuie să ieși din zona ta de confort, da? Ca să ai curajul ca să mergi la persoane, ca să întrebi, nu merg să insist, să nu știu ce. Dar văzând ce fac și asta, îți propun, la urmă vrei să faci bine. Maria, bună, Mary.
nu vrei, iară bine. Nu trebuie să stai pe capul omului. Cine vrea rezultate, ține la sănătate. Pentru că bogăția asta care e a noastră? Ceea ce am spus și la în piață, că m-a spus cât costă. Zic, sănătatea ta cât costă? Mult. Păi și atunci, când îți dă medicii rețete peste rețete, cum luam și eu înainte, că la urmă, ultimele vizite când le-am făcut, veneau toți, mergeam la doctorița pentru tiroidă și se adunau toți medici acolo ca să nu mai facă alte vizite și își dădeau cu părerea, făceau experiență pe pielea mea. De la eutiroxul pentru tiroidă, de la 25 mg, ceea ce spune mai devreme într-o tratativă cu o clientă, cu o persoană care mă urmărește pe Facebook și era ocupată și ea era la muncă și după aia eram în piață, n-am putut să răspund eu și când am venit acasă am vorbit, v-am spus că făcea pufigălăgie, când am intrat în casă și l-a auzit și are cățel. Dar îmi dădea medicamente, suplimente, integratoare, mi-a dat fier, mi-a dat vitamina D3, mi-a dat... Pentru tiroidă erau gratuite. Am început cu 25 de mg. Bună, Mariana, tocmai de tine vorbeam. Și am terminat cu 200 mg, dar nu-și mai făcea niciun efect. Înțelegeți? La care am spus la ăla, sănătatea ta cât costă? Păi mult. Păi și la mine costă mult. Uite că eu acum nu mai dau un ban pe medicamente. Nu mă mai duc în farmacie, nici nu mai știu de o veșnicie, nu mă mai duc. Ba, mint, că am mers odată când trebuia să merg, am fost la curățenie la o doamnă, care o cunosc și m-a ajutat foarte mult în trecut și mă ruga să fac curățenie în general și m-am dus. V-am spus că nu eram așa activă în live-uri pentru că am început un lucru tradițional, da, la curățenie, la niște doamne care am avut obligații din trecut și acum dacă am munca asta nu pot să fac fundul mare și să zic că m-am ajuns și eu și nu vin. Pentru că eu pe lângă munca online pot să fac și altă muncă, nu mă constrânge nimeni ca să fiu activă. Sunt activă mereu, sunt atentă, răspund mereu. Pot să fiu, ce știu eu, să am o treabă sau mă rog și nu răspund la moment, ok? Dar întotdeauna sunt activă, nu văd acum mesajul sau se întâmplă când internetul se întâmplă ceva și se întrerupe, care mi se întrerup mai devreme când vorbeam cu mămica. Așa. Dar când mi-a dat și vitamina fierul și asta, bună Mariana, bună Vita. Dar poți la muncă să stai pe telefon? Așa. Și nu și-a făcut niciun efect. Și la urmă zic, stai un pic. De ce să nu mă iau de pe magazinul meu? Am făcut cura de 3, nu îngrijire cum ar veni, pentru 3 luni de zile de vitamina D3, fierul. După 3 luni mi-a zis că trebuie să fac examenele. Eu nu i-am spus că am luat pe magazinul meu, pentru că eu am spus odată la medicul meu ceea ce fac și mi-a spus că nu, trebuie să iau ceea ce îmi spune el. Dar ceea ce mi-a recomandat ei în trecut, nici nu le găseam în farmacie, aici în Lodi unde stau eu, trebuia să facă comandă la Bergamo, ultima dată a făcut comandă și nu era pe stoc nici acolo. Ei îmi spunea că n-am voie să întrerup, că de aia nu-și face efectul ce mi-o dat mie pentru slăbit, pentru că eu le-am întrerupt, dacă nu, de unde să le scot. Ok? Bună, Axenia. Și la urmă am întrebat, zic, uite, pot să le iau astea? Nu, că nu se poate. De cine spune așa? Pentru că ei sunt convenționați. Sunt convenționați. Ciao, Pasquale! Tutto bene? Ciao! Con questa caldo in giro? Așa. Și au zis că da, produsele sunt bune pentru că firma italiană. De ce italianii trăiesc 100 de ani, 100 și ceva de ani? Pentru că mănâncă bine, mănâncă sănătos. Noi ce mâncăm? Toate prăjelurile, toate rantașurile, cum mâncam înainte și eu am mâncat, nu zic că nu. Da, cu timpul te obișnuiești, da? De multe ori cum suntem noi, nu? Câte persoane sunt implicate în străinătate și când merg acasă sau când le vezi în altă parte câte porcării face și asta, deși ești plecat în străinătate, ești obișnuit într-o viață modernă, care ai de unde să înveți de toate. Putem să spunem că a doua casa noastră, pentru că cine te primește în străinătate, ești o persoană străină, da? Ca să mergi la o persoană în casă, să-ți dea cheile, să aibă încredere în tine, să-ți dea cheile ca să intri în casă, așa ca în casă la tine. Deci are totul în casă, nu că cineva îți dă cheile și să ascunde aurul, banii și așa mai departe. Cel puțin în cazul meu, pe unde am lucrat și sunt sigură că și voi care lucrați, cred că sunteți de acord cu mine, da? Câte din noi în România are încrederea asta ca să îți iei o fată la curățenie, că na, poate tu ai treabă sau, mă rog, ești o patroană și îți permiți și nu ai timp ca să te ocupi de casă, să nu-ți rămână toate în urmă sau să nu ajungi seara acasă, te dai în fund și în cap, că nu mai știi de unde să te apuci. Și să-i dai cheile așa la nimeni și la nu știu. Nu ne îndurăm, da? Sunt sigură că multe dintre voi gândiți la fel ca mine. Și aici vii că te ospitalitează așa pe pălni, poți să spui, da? Și ei sunt foarte sufletiști. Bineînțeles, dacă ești domn cu ei, dacă nu, nu. Dacă ne ziceam și la medicul meu, da? Când a zis, eu vreau să încep cu asta. Nu, doamnă, că nu se poate, că dacă îți face nu știu ce. Păi dacă sunt produse italiene, firme, asigurată, îți dă garanție, bună Elena, 30 de zile, în cazul în care nu te găsești bine, până să scadă 30 de zile, tu le trimiți înapoi în companie, pentru că e compania care ți le furnizează,
cu DHL îți vine acasă în 3 zile, maxim 5 în caz că nu-ți pe stoc sau asta, pentru că sunt foarte cumpărate și de multe ori se întâmplă că sunt gata, nu toate sau, mă rog, câteva din suplimente sau când a fost perioada aia cu COVID, nu vă povestesc, deci a fost o nebuneală. A ajuns tot timpul și la 3 săptămâni, la o lună de zile în întârziere, deci era un dezastru, pentru că toată lumea era acasă, toată lumea a început să se îngrașe și acum sunt persoane care pur și simplu, și nu neapărat doar că mânca, aparte că dacă ești acasă și așa, având și copii care are copii mai mici, mâncau mai mult, că copilul tot acum așa cum mai trebuie de mâncare și gustând, pentru copii îl mănânci și tu, dar stresul, agitația, ca să stai, care, cum zice și sora mea, din Torino, că îți dai seama, am fetele care sunt 3 luni de zile în casă cu mine, că nu mai poate. Ieri seară, în timp ce vorbeam cu ea, dai mami, andiamo fuori, mergem afară. Nu mai rezistă, nu rezistăm noi, că suntem mari ca să stai non-stop în casă, da? Dar având un stil de viață sănătos, mâncând 3 mese, ce vă spun mereu, majoritatea, și eu recunosc, n-are rost să mint, nici eu nu mâncam. Înainte mai ciugulem, primul lucru când mergeam la muncă sau când lucram și la Amazon, ultima muncă care am făcut-o, da? Primul lucru care făceam, ajungeam acolo, mergeam la mașină, îmi luam brioș, nu la mașină, mint. La mașină mergeam și luam cafeaua, când eram în pauza scurtă, la 10. La amiază era bar acolo și puteai să se iei mâncare, era și mâncare gătită, erau și panini sau piadine și cafea și așa mai departe. Îmi luam acolo un corn, îmi luam un lapte machiat, ca de obicei, cappuccino sau lapte machiat. Și gata. Și mă leșina la stomac la ora 10, eram terminată, trebuia să mă duc să-mi caut apă, că noi aveam bidoane din alea de apă aparat, știi, pe fiecare repart. Dar până ajungeai dintr-o parte în alta, că nu puteai, aveai pistolul care îți cronometra minutele. Nu-i că puteai ca să mergi ca să te plimbi în tot repartul dintr-o parte în alta. Trebuia să aștepți până aveai o comandă aproape de mașina de apă ca să mergi să-ți iei apă ca să bei, da? Pentru că dacă nu rămâneai în urmă și nu-ți făceai n-amă. Ciao, ciao! Sì, si sta bene. Și uite așa. Deci asta a fost în perioada când am lucrat atunci, când lucrai 8 ore și aveam o jumătate de oră pauză. Ori mergeai la WC, fumai și bei o cafea, ori mergeai și mâncai și mergeai repede la WC, ca să nu-ți povestesc, că acasă sunam, ceau, ce faci, ești bine, și închideam telefonul, atât, că nu mai apucai să și vorbești, să mergi la WC și de multe ori când prindeai și file la WC, că era plin, cu toate că erau multe WC-uri și asta, era full, pentru că Amazon nu știți câte persoane sunt. Și uite așa, din una în alta, și stres, și mă trezesc la ora 4:30. Ca să ajung la ora 6 acolo, mai ales pe timp de iarnă, că era o ceață și pe drum, e un drum ciudat în zona aia, că nici nu era trasat drumul. Deci mergeai prin ceață, când ajungeam la muncă aveam ochii ca ceapele. Trebuia să fac 8 ore, din care o jumătate de oră pauză. Eram plătită, nu mai țin minte, cu alocația băiatului luam în jur la 1300, 1250, 1350, 1300, depinde, și făceam ore suplimentare non-stop și duminicile, pentru că la ei, la Amazon, duminica e ca și luni la noi, da? Pentru că e firma americană. Într-o lună de zile am avut o singură duminică acasă. Plus sărbători, Crăciun, Paști, Revelion, tot. Deci în filă. Și de ce făceai? Pentru că eram la început și niciodată nu refuzam când era nevoie să faci ore extraordinare. De ce faci ore mai extraordinare mai multe? De-aia plătești mai multe taxe. Nu-i că rămâneam cu cine știe ce, că la câte ore aveam suplimentare ar trebui să fi luat peste 2000 de euro. Dar nu luai mai multe. Pentru că plătești taxele. Ce-i țuțu? Ce lingi acolo? Nu-i voie. Ce faci? Ți sete? Merem în casă? Da, ți sete ție. Hai că merem, mama. Așteaptă. Și așa când vă propun să faci activitatea din confortul casei, ce-i greu? Mă refer la fetele care nu muncesc sau chiar la fetele care vreau să probeze. Probezi pentru 90 de zile, în funcție de timpul tău, limitat, da? Multă lume, cum v-am spus, cum m-a întrebat la în piață, aia și cât costă? Dacă mergem la un grătar, cât ne costă? Când mergem în vacanță, cât ne costă? Nu-i că un program detox să-l faci toată viața. Nu este că un program de slăbire trebuie să-l faci toată viața. Nu știu nimeni că trebuie să-l faci. Da? Deci am făcut programul de slăbire, am făcut de menținere și, bineînțeles, având probleme, cum m-am operat la coloană de 2 ori. Știu că odată atins oasele, cu clima, cu munca, cu oboseala, cu stresul, cu toate fain, vârsta, te doare, da? Ajungi la perioada că intri în menopauză, ai nevoie de moringa. Și nu numai, moringa e și pentru bază hormonală, reglează, da? E foarte bună. Ai nevoie de o vitamina C, ce recomand întotdeauna, vitamina C. Vitamina C ne ajută la stimul, ne ajută la imunitate, ne ajută ca să asimilăm mai mult din ceea ce mâncăm, fructe și legume. Ne ajută. Bună, Ileana, bună, Romina, te văd sus, chiar dacă nu mă saluți. De unde mă salutați, fetelor? A, uite, eram pe același gând la gând cu tine. Hai, coace pufi, veni la mami. Ăsta o să-mi iasă în drum.
Că asta când mă apropii de casă, trece drumul. Și uite așa, eu am oportunitatea, cum v-am spus. La început, prima comandă care mi-am făcut-o, am avut 35% reducere. După aia, la fiecare comandă, 25% reducere, din care ești plătită cu 25%. Deci eu am reducere la tot ceea ce îmi cumpăr, 25%, și în același timp, din toată consumația care am făcut-o, aparte că eu cu reducere, nu toată lumea știe lucrul ăsta, îs plătită din consumația mea personală, din ce am consumat, cu 25%. În momentul în care ajungi la prima calificare de supervizor, ai reducere 50% și ești plătită cu 50% din comanda ta personală și din comanda clientilor cu 50% din punctele acumulate, nu din bani, da? Deci să ne înțelegem bine. Deci e ceva spectacular. În primul rând că tu îți regăsești sănătatea. De ce m-am decis să fac activitatea asta simplu? Pentru că m-a regăsit pe mine, mi-a regăsit sănătatea și bunăstarea. Mă simt bine, mă simt confortabil, sunt o altă femeie, mă stimez. Multe persoane îmi spune, păi nu mai am chef nimic, mă trezesc dimineața obosită, după aia nu știu ce. Disperate. Păi soțul nu dă 2 bani pe mine, tot timpul e ocupat. Păi scuză-mă, e clar, dacă noi nu ne dăm valoare, noi nu ne aranjăm, nu ne punem o hăinuță care ne stă comod, nu trebuie să port o haină care îmi stă la modă, da? Deci, de exemplu, nu știu dacă vă place sau nu vă place, treaba voastră. Eu mă simt bine în hăinuța asta, chiar dacă pare strâmtă sau, nu știu, decoltată sau, bine, că mi-a deschis fermoarul aici. Mă simt bine în ea. Trebuie să poți ceva ce ți confort ție și care vezi că îți place, care te aranjează, care te simți tu bine în ea și vezi că îți place. Nu ce place la alții. Puneți rujul care îți place. Ți semează spărul, o coafiură, cât de cât. Și atunci primești stima de tine, te iubești tu pe tine însăți. Și în momentul în care te iubești și te îndrăgești asta, o să vezi și în jurul tău că o să fii apreciată. Pentru că toată lumea, cum se spune, ochiul spune partea lui, da? Bineînțeles că sunt momente, de multe ori ați văzut, eu live-urile care le-am făcut în trecut, nu aveam nimic, doar un pic de gloss pe buză, pentru că eu pe perioada de vară, mai ales când ies afară, cum a fost și vara asta, căldurile astea extraordinare, nu m-am dus deloc la piscină, recunosc, nu m-am dus încă nici la mare, să sperăm că reușim într-un final, până nu vine frigul, dar eu sunt destul de bronzată. Cum am bronzat? Umblând afară. V-am spus că nu fac gimnastică, nu pot cu ce am la coloană, că nu, mă doare spate, nu mă pot apleca, pentru că eu când mă aplec trebuie să mă aplec așa, da? Poziția asta. Nu mă aplec așa. Eu am 4 șuruburi în coloana, cum se zice aici, vite, în coloana vertebrală. La 2 operații mi-au pus, cum am îngrășat, încă nu am început programul de slăbit și m-am îngrășat pe perioada de vară, atunci am avut foarte mare reținere de apă, retenție de apă. Hai! Hai, mă, mami, vai, Doamne! Deci că e pus în tablou. Uitați-vă la puf aici. Amore lui mami, ia cum s-a pus acolo. Parcă stă la țiții. Ce faci acolo, mami? Hai să-ți fac o poză. Hop! Stai că ți-am făcut poză cu comentarii. Frumușelul, iubire mică. He? Cred că e și sete. Da? Puneți parfumul care îți place. Pentru că v-am spus, când mergem să ne distrăm, mergem la un crătăren, nu zice nimeni, Doamne ferește, că și eu mă duc și am fost și să mai merg. Dar, în primul rând, minimul, nu cer nimic, că bogăția mea e ceea ce am aici, nu ce e pe din afară. Dar minimul, ca să te simți iubită, să te simți confortabil, stimată, puneți parfumul care îți place, nu parfumul care îl port eu. Pot să-ți placă parfumul care îl folosesc eu, dar întotdeauna îl probează, da? Cum îl probăm? Pe pulsul de la mână, da? Pentru că știm că în momentul parfumul schimbă mirosul, pH-ul nostru de la piele nu e același a meu ca și a tău, da? Întotdeauna trebuie probat. Puneți o hăinuță, ai posibilitatea să faci gimnastică, mergi și faci gimnastică, mergi și te plimbi, ieși cu prietenile, povestești de povestea ta, să nu-ți fie niciodată rușine de cine ai fost, de ce ești sau de ce vrei să fii. Visează cu ochii deschiși, pentru că universul îți dă ceea ce ceri. Dacă noi nu visăm, ciao Bela, tu veni? Tua mama? Sono contenta, dai, salutamelo. Ciao. Dacă noi nu ne stimăm, dacă nu ne dăm acel impuls, nu? Acel șut în fund, cum vă spuneam eu, da? Nu putem să așteptăm de la alții, nici de la copiii noștri. Am avut o perioadă nașpa atunci, v-am spus, când s-a întâmplat cu taică meu, a fost chiar o perioadă, atunci, nu știu, parcă Dumnezeu mi-a dat forță sau frica ca să nu pierd și pe mămica, că eram tăți terminați, vă dați seama, mai ales că n-am putut să merg la mormântare, nu l-am văzut de 13 ani de zile, am făcut mormântarea online. A fost greu și e greu și însă de astăzi, da? Chiar dimineață, vrem să intru să fac un live, de fapt, dimineață până să plec și m-a luat așa un dor și o jale, nu știu dacă ați văzut postul, că de fapt l-am pus prima dată că eram pe cealaltă pagină, Ile Danci, l-am pus mai devreme și după aia când am intrat din nou pe profilul ăsta am pus fotografie și pe ăsta.
E o fotografie care o are sora mea, am făcut-o acasă când am mers. Mi-a venit așa o nostalgie, un dor de el de, nu știu. Pentru că vreau să-mi pun un pic de muzică. Puneți muzica care vă place, care vă relaxează, da? Deci am intrat pe YouTube să pun muzică și căutând, în ultimul timp, dacă un an de zile n-am mai ascultat muzică, nici nu știu ce să ascult acum, ce la modă. Am rămas un pic în urmă, care pentru mine muzica îmi dădea viață. Eu, la prima oră când mă trezeam, puneam muzică. Pe mine muzica mă relaxează. Eu când mă pun să calc în casă, haine, îmi pun muzică, nici nu-mi dau seama, deci gata treaba că nici nu realizez sau când fac curățenie. În schimb, dacă stau fără muzică și atunci îmi vine mii și sute de gânduri, nu numai mele, pentru că nu e neapărat că am numai eu probleme sau probleme. Problemele de zi cu zi, cum le avem fiecare. Vorbim cu fiecare client în parte, cu fiecare fată care lucrează cu tine, cu zoom-urile care le avem. Întotdeauna ești ocupată, ceea ce îmi place în compania asta, nu ai timp să te plictisești, pentru că întotdeauna sunt noutăți. Ce v-am spus mai devreme, au ieșit acum cartea în limba română. Președintele ne-a dat oportunitatea asta și pe site-ul nostru, deci găsești în biroul tău, voi nu-l vedeți, doar noi care suntem înscrise, pentru că practic eu și când îmi transfer banii, mi transfer eu personal, intru în biroul meu, tot pe site-ul, cum intrați voi când vă dau link-ul, dar e birou unde îl văd doar eu. Și cu un singur click îmi transfer banii, e pe shop pe cardul meu, deci e foarte simplu, da? Și când? De săptămâna trecută, acum 2 săptămâni, ceva de genul, nu mai mă aduc aminte de alta, mi-au apărut e-mail-uri. Unde, practic, Adriana, bună. Hai, țiți. Acum ne-au realizat video și în limba română și în limba italiană și traduse cu scris pe video în limba română, unde, în momentul în care se scrie o clientă sau o distribuitoare, cât e de simplu. Eu când m-am înscris nu era lucrul ăsta, trebuia să înveți training-uri, să participi la Zoom, dacă nu erai acasă la conferințele online, dacă nu erai acasă și pierdeai Zoom-ul, dacă nu era registrat, pierdeai informațiile și era păcat, îți dai seama. Uite că eu am făcut tot posibil să fiu mereu, dar s-a întâmplat de multe ori, mai ales când am fost în România, când mergea internetul bine, am pierdut foarte multe, care asimilez, pentru că tu te formezi, da? Unde avem toate video, toate training-urile, cum să te prepari, cum să registrezi o clientă, cum să se registreze clienta. Practic, cu un singur click, vă spun, trimiți la clienta ta sau la distribuitoarea, la fata care vrea să lucreze cu tine și arată pas cu pas cum să se scrie, pas cu pas cum să facă totul. Important e să ieși din comoditatea ta, să ieși din disconfort, cum ar veni, nu? Pentru că mulți suntem, ne îmbibăm în noi și zicea, ce o să zică neamurile, ce o să zică mama, ce o să zică tata, ce o să zică frate, ce o să zică cumnată, soră, soacră, socru și așa mai departe. Dacă nu ai cine ce zice, te întreabă ceva, spune pe masă ceva, nu spune nimic, că nu-ți dă nimeni nimic. Și viața e grea, că ești acasă, că ești în străinătate. Într-adevăr, în străinătate câștigi, dar nu-ți cade nimic din cer și nu-ți colace pe gărduri. Dar în același timp ai și cheltuieli mai mari, o chirie mai mare. Acasă, de bine, de rău, poate stai, dacă ai casa ta, ești fericit, dacă nu, că stai la mamă, la soacră, tot lemn, lumină, internet, toate astea costă și acasă. Acasă e mai greu, mai ales pentru cine lucrează sau munca, că nu se găsește de lucru acasă. Ce pot să spun mai mult de atâta, nu? Așa că, aoleu, ce m-a lungit. Cât timp am de când sunt direct? Am zis că stau doar un pic să vă explic 3 lucruri despre program, dar sunt mândră. Eu ori vorbesc, ori nu vorbesc, din două una. Hai, mami. Vă aștept pe pagina mea Make-up Beauty Ileana Danci. Dacă v-ați gândit și răzgândit și doriți, puteți să-mi scrieți în privat. Dacă vreți să vă dați o șansă pentru o viață mai comodă, poți să lucrezi din confortul casei. Hai, Pufi! Poți să lucrezi de unde mergi tu. Suntem în toată Europa, suntem în România, suntem și în Moldova, fetelor care mă urmăriți din Moldova. Cu un singur telefon. Toată ziua, Angela, bună! Oricum noi stăm pe telefon, pentru că multă lume zicea, păi, soțul nu vrea că e gelos, soțul nu vrea că toată ziua pe telefon. Dar noi e primul lucru care facem când ne trezim, ce facem? Pe telefon suntem, nu? Haideți, spuneți voi, care dintre voi se trezește și nu ia telefonul în mână la prima oră? Ori mergi la baie și în timp ce mergi la baie stai chiar și pe WC cu telefonul în mână. Sau dacă nu, oriunde ne ducem, suntem în lumea asta, unde am evoluat, da? Telefonul e util, ca și mașina. Nu e o fală. Mașina e o necesitate. Fără mașină ești mort aici. și în România. Cât e comod că ai mașină, poți să mergi la muncă, poți să... Pupia la mami! Deschide ușa și asta fuge. Unde mergi, mă? Așteaptă pe mami. Ia-l deja o tăiat-o. Ia.
Căpusa! Îi dus deja. Ia. Așa că, dacă vrei ca să îți dai... Hai! Hai la mami! Uite cum sunt îmbrăcată. Toată în verde. Uitați picioarele mele cum erau înainte. Știți cum eram toată înflată? Nu se vede. Sau brațele. Așa. Eu vă pup. Vă ador. Deja ori sus. Sper că nu-mi sare semnal, pentru că în lift sare semnalul. Dacă o să întrerupă, deja s-o întrerupt. O să întrerupă puțin pentru că sunt în lift. Ce gătiți, fetelor? Ciorbă cu cartofi? Hai! Dar Simona mi-a răspuns ce gătește. Chiar că acum am un gol, așa, mie nu vine nimic, dar după ce deschid frigiderul, ceva îmi trece prin cap. Vreau să fac, numai că soțul nu mănâncă. Trebuie să mi fac doar pentru mine. De fapt, vreau să fac azi dimineață, v-am spus că vreau să intru într-un live azi dimineață. Uitați aici, să vă arăt ceva. Ce am eu pe ușă, da? Țiți-ai la mami. Vedeți? Pupi, hai coace. Atenție la câine, hai încoa. Deci ce câini am pus aici? Bine, aici era poza lui Pufi, dar m-a pus naiba și am curățat ușa și am dat cu un detersiv și nu știam că să ia culoarea. Avea clor înăuntru. Atenție, cani, atenție la cățel. Și ce cățel e acolo și ce cățel am eu aici. Am râs odată, nu știu cine a venit la noi. Nu mai țin minte cine a venit și stătea cu frică când am deschis ușa. Dar unde e câinile? Stai că spune mama place. Oprește. Pufi. Zic, care câine? Păi zice, n-ai câinile astea care e pe ușă? Nu. Eu am un mititel și cu minte. A spus că era sete la Pufi. Săracul de el. De-aia au bățălit el ca să... Uite-l aici. Ia săracul. Uitați aici cumpărăturile mele. Încă nu le-am desfăcut. Așa că prima dată m-am pus să gătesc și după aia ne apucăm să bag la spălat haine, eu chiar dacă le cumpăr și noi. Hai să vă arăt, ca să nu ziceți că v-am mințit. Deci am preparat totul aici de dimineață, adică pe la 10. Vreau să intru să fac gustarea cu voi. Am preparat totul și în urmă acolo. Și n-am mai intrat că mi-a venit starea aia. Nu v-am mințit că aici iar am tărâța, aici cappuccino, semințele de lin, semințele de lino, dulceața mea, care am făcut-o acasă în România, ați văzut că am făcut și directă. Ok? Deci eram un pic indecisă, nu mint, da? Să nu credeți că mint. Chiar dacă facem ceva greșit sau nașpa sau nu suntem perfecți, important e să fim sinceri. În primul rând cu noi și după aceea, bună Viorica, cu cealaltă lume, pentru că niciunul nu te duce deoparte, odată, de 2 ori, de 3 ori, la urmă prima sau după, să termină. Ok? Să fim sinceri și cinstiți. Eu, sincer să fiu, aveam poftă astăzi să-mi fac o salată de dovlecel verde. Dar, uite că am uitat să pun apă rece naturală. Am pus-o în ăsta. Așa, vă pun aici. Să beau o gură de apă, cu toate că e frizant. Sper că se aude, da? Îmi scos căștile acum că am intrat în casă. Și o să trec și pe Wi-Fi-ul din casă. Pentru că îmi prinde mai bine. Revin, sper să nu se întrerupă. Nu, credeam că se întrerup. Beau un pic de apă. Ce gătiți, dragilor, ce gătiți? Hai, spuneți-mi și mie. Eu mă apuc de gătit. Asta o să vă prezint după, da? Pardon, deja aici mi-am pus semințele de chia la muiat. Vă spun, vedeți cum arată semințele de chia? Deci, practic, așa arată semințele de chia. Și eu am pus aici 2 lingurițe, din care înainte să plec, da, cum era ora 10 și ceva, jumate paharul l-am mâncat, da, pentru că l-am folosit ca și gustare. Așa cum a fost. Am pus lapte de orez, pentru că aveam lapte de orez în casă, poți să pui lapte vegetal, de care vrei tu, de cocos, de mandări, de care vrei tu. Eu de obicei folosesc degrasat. Dar acum având în casă, pentru că din greșeală am luat, eu am vrut să iau degrasat și am luat ăsta de orez. Dar nu mă omor după el, da? Și din din 2 lingurițe, vă arăt și lingurița care am folosit-o. 2 lingurițe din asta, de semințe. Mi-a ieșit parul ăsta plin. Jumate l-a lăsat ca să prepare ce vreau să... Ideea mea era să prepar mai devreme, înainte să plec. Dar după aia am plecat în oraș ca să nu fie târziu, că îmi trebuia ceva urgent și nu puteam să aștept. Și n-am mai făcut, da? Voi ce faceți?
Vai, ce-am uitat. Vreau să mă taghez pe pagina de cealaltă pagină, dar nu contează. Ca să-mi rămâne video salvat și pe cealaltă pagină. Nu uitați să vă abonați la canalul meu YouTube. Găsiți cu același nume, Ileana Dancile. Pentru că toate video care le fac în direct aici pe Facebook sau pe pagina mea, le salvez pentru că m-am găsit acum cu o grămadă de video șterse. Algoritmii de Facebook s-au schimbat acum și am zis că n-am apă și eu am apă detox făcută. Șacherul meu. Mi-am uitat de apa detox. Am făcut-o când? Am făcut-o ieri. Am pus tot așa mentă, castraveche, pentru că aveam în casă deja și vreau să le termin, că dacă nu deja au început să moaie cel puțin portocala. Am pus din nou mentă, castraveche, portocală și am adăugat și busuioc. Dacă vedeți busuiocul, da? Se vede. Mai avem un pic de busuioc, stați că vă întorc să vedeți. Se vede că e proaspăt. Ia. Și la urmă când termin, mai am jumătate din asta, v-am spus, o să vă arăt și vouă. Eu le frulez toate și le beau ori ca și suc, chiar dacă au fost pus în apă, nu-și pierde toate proprietățile în apă, să nu credem lucrul ăsta, da? Nu asimilăm totul din așa. Și văzând că a stat afară în căldura asta și m-am înainte de cină, îmi pun apa mea de detox, așa cum vă obișnuiesc mereu. Și ce voi bea eu? 3 și l-am luat dimineață, 3 capsule, cu argentina iar. Ideea mea era să vă prezint aceste 4-5, deci reiși și vitamina C, brainul cu argentina, aloe și supercalu, să vă prezint, să vă descriu produsele cât de cât să înțelegeți pentru ce-s bune. Dar în același timp eu vă pun și pe fotografii, le găsiți și la storia mea, da? Pentru că fotografiile rămân, în schimb la video nu toată lumea are timp să se uite. Și aloe mea drink, care v-a spus că eu dimineața ori îmi fac un cocktail, ok? Îmi pun într-un shaker ori aloe, ori olivox, care ne ajută la colecei după burtică, stomac înflat, burtică înflată, celulită, tranzit intestinal, practic facem un duș interior. O avem în 6 tipuri, da? Pentru stomac, glucozamina pentru oase, cu miere pentru stomac, 7 fructe care am folosit în programul detox pentru că asimilez mai multe proprietăți din 7 fructe, exact cum e și ceaiul. Ceaiul, tu bei un ceai, un singur ceai, care practic într-un singur ceai, ok? Tu ai 10 plante, deci bei 10 ceaiuri într-un plic, da? De-aia ne ajută așa mult la slăbit, la retenția de apă, la picioare umflate, la circulația sângelor și așa mai departe. Sau real fibre, la fel, da? Pentru care aveți probleme cu constipația, cu alte probleme, da? Cafeaua noastră, care nu trebuie să lipsească, cafeaua e ceva fenomenal, da? O găsești în capsule sau în ceanuri, da? V-am arătat de câte ori. Și credeți-mă că aveți și mașina cadou, mașina costă 250 de euro, tu practic cu 3 cutii, mi-am luat și rodie, trebuie să o facă dacă nu mi se usucă. Mai am două, una am pus-o ieri în blender și am făcut-o seară. Sunt produse italiene, da? Wireless, cafeaua sănătății cu Ganoderma, cu Exil. Deci îți dă și energie, nu-ți face aciditate la stomac. Dacă tu faci un cont cât costă o cutie de cafea și aulă, nu am închis bine capacul, cum îl folosesc? Un căpăcel, 20 de mg dimineața, 20 seara. Ori pe stomacul gol, are un parfum, deci nu vă povestesc. Bună, Ionena! Te văd acolo sus. Așa vă depistez eu. Salut pe toți urmăritorii mei și cei ascunși acolo. Nu zic de tine personal. De-abia intrat. În general. Și pe toți virtuali și pe cei care stau în colțul vesel și e rușine să mă salute. Așa. Bună, draga mea. Deci aloia, în căpăcel, avem măsura, da? 20 de mg. Eu de obicei pun 2 căpăcele dimineața cu apa mea detox, cu supercalu, da? Supercalu, real fibre și ceaiul T-Mix, care practic nu e un ceai, 10 plante, 10 ceaiuri într-unul, ok? Mi-l pun în shakerul meu și mi-l beau toată ziua sau până la amiază. Eu de obicei până la amiază e gata, nici nu durează până la amiază. Ok? Deci ăsta e secretul meu. Pentru toate care m-ați întrebat, care e secretul tău că ai slăbit? Uite, ăsta e secretul meu. Ok? E super wow. Dar un miros, vă spun, îți bine să bei non-stop.
Voi ce gătiți, fetelor? Ionela, hai că știu că ești o gospodină. Ce gătești? Apropo, aloia, împreună, că acum m-am întors și mi-am văzut ăsta aici, aloia, ora asta, ori cea cu 7 fructe, împreună cu aloe gel e bun și pentru păr, și pentru coș, și pentru îngrijirea feței. Eu, de exemplu, știți că l-am și aparatul meu, da? De mult n-am mai făcut în direct, eu mi le fac mereu. Pentru îngrijire, practic tu ce ai aici? Cu un gel, sierul pentru față, poți să-ți iei crema de zi și crema de noapte biomoleculară. Dacă dorești și îți permiți, tu îți faci spa acasă la tine. Deci îți faci îngrijirea feței acasă la tine. Ok? Sau măcar astea două. Sau măcar aparatul Beauty și exilul, sierul pentru față, care, pardon, deja nici n-am băut bine tot aloia și vă dați seama ce bine te face ca să diger. Și încă n-am mâncat, da? N-am făcut nici gustare. De data asta recunosc că am sărit peste gustare. Ok? Și avem cel pentru celulită și pentru corp, da? Care ne ajută și la corp și la față. Eu, în momentul când mi-am comandat ăsta, nu era cel pentru corp, pentru și față. 2 într-1, cum ar veni? Poți să folosești și la față, dar ăsta e mai delicat, anume pentru zona ochilor, ajunge până la 45 de grade. Tu, cu prețul care îl dai pe 2, pe un sier, pe 3 produse, să zic, pentru un ser, pentru un aparat, pentru riduri, pentru cearcăne, linie de expresie, pentru că noi nu avem la vârsta noastră, depinde ce vârstă aveți. Și chiar și femeile mai în vârstă, nu neapărat că ai riduri. Sunt liniile de expresie care cu timpul se formează în riduri, pentru că pielea e uscată. Dacă mă țineți minte, dacă nu mă țineți minte, care mă urmăriți din nou, acum uitați-vă pe profilul meu la video din trecut, chiar și când făceam machiaj, cum eram eu. Voi ați văzut zilele astea, când am intrat în direct, aveam doar un lucid pe buză și îmi făceam conturul la sprincene, pentru că eu întotdeauna îmi place ca să-mi fac conturul, chiar dacă nu mă machiez, pentru că întotdeauna știm că conturul la sprincene e ca și rama tabloului nostru, e icoana noastră, da? În momentul în care ți-ai făcut sprincene și ți-ai pus un ruj pe buză, deja pare aranjată și dacă nu ai nimic pe față, o singură exfoliare și o hidratare la față cu o cremă bună și de calitate, tu deja arăți o altă persoană. Și eu, cum v-am spus, pe perioada de vară nu mă premachiez, că vreau să prind soare. Chiar dacă n-am fost la piscină, n-am fost la mare, eu sunt foarte bronzată în perioada asta. Dacă vă observați, am muca în culoare deschisă pe mine, se vede că eu înainte umblam doar în negru și nu se vă vedeau diferența. Dar uitați, sunt foarte bronzată și n-am stat la soare, ja? Pur și simplu, ce m-a prins așa de mers cât am umblat pe drum. Bună, bună Ioana, ok? Deci cu sierul, aparatul și gelul, voi vă faceți un spa acasă și nu vă costă, vă spun eu. Vă spun eu propria experiență că am plătit, nu mai știu, 75 de euro sau 80 de euro și am făcut o singură ședință. Și cu o singură ședință nu vezi miracole. V-am zis, uitați-vă pe profilul meu, cum era fața mea înainte când am început eu să promovez produsele de make-up și îngrijirea facială, care și acum le avem. Make-up-ul, doar că nu m-am mai axat eu, pentru că toată lumea mă întreabă doar de asta, că toată lumea vrea să slăbească pe perioada asta, chiar dacă vrea să fie și frumoasă. În momentul în care intri pe shop, se vede clar că avem 10 categorii de produse, de integratoare, suplimente, îngrijirea feței. Avem detersiul pentru curățarea casei, da? Dintr-un 100 de grame de detersiv, care e pe bază naturală, faci 10 litri, da? Pur și simplu. Avem măsură un căpăcel, faci un... Este și spruținul lui anume, cum se cheamă? Nu l-am mai de mână. Asta ca să... Așa, dozatorul, nu? Poți să curăți și mașina, poți să curăți casa, poți să curăți saltelele, dulapurile, tot. Deci, pentru curățenie generală, pavimente, pestrele, totul. De la baie, cameră, dulap, tot ce există. Ok? Avem cafeaua, avem hainele biomoleculare, știți că le am și eu. Pe perioada asta, acum când ies afară, nu le port. Seara, dacă nu e foarte cald, mie, că eu am aer condiționat pornit, peste noapte las climatizatorul, mă nec cu saliva. Eu am rămas un gust așa de bun în gură de la noi. Și destul de răcoare, dar prefer să dorm lejeră, nu ca să stau, pentru că alea sunt strânse. Aparte că sunt elastice. Stați că mai dau eu ceva pe jos, ca de obicei, ok? Pentru că mi-am pregătit dimineața aici, am zis că dimineața vă fac, cum se cheamă? Vedeți? Mi-am pregătit toate. Am aici și măștile de față și asta. Vreau să, după cum v-aș fi spus, vreau ca să fac, bună Georgiana, vreau să fac ceva, dar
am plecat și nu știam că... Știi când pleci de acasă, dar nu știi când te întorci, da? Ce faceți, fetelor? Bun de mâncare! Haideți, spuneți-mi și mie! Așa. Nimic, vă las. Închid. Mă gândește să fac de mâncare. Și să văd cât e ceasul. Nu știu dacă mai reușesc, că m-am întins la vorba. Am zis că intru. Uitați ce fain este cu chipiu. Mi-am găsit un chipiu azi în piață. Au! Vorbeam cu băiatul meu și prietenul ăsta tot când vede că facem, nu știu cum, cred că e o obișnuință așa, fiecare are trăsăturile lui, stilul lui de a fi, nu? Vedeți că eu și când fac poză, tot așa stau în pozițiile astea. Pentru că mă mișc cu telefonul ca să încerc, vedeți, dacă eu mă mut aici, îmi ține umbră. Mă scoate toată neagră pe sub top. Dacă mut aici, iar îmi bate umbra și nu ies bine la față. Dacă mă pun într-o poziție mai așa, deja poza mea să diversă. Eu când termin live-urile aici, după aia mă pun și fac poze, normal că fac 10-20 de poze câte îmi vine mie și dintre alea după aia selecționez care să le postez, da? Și întotdeauna mă pun, ba așa, ba așa. Asta e stilul meu și băiatul meu face la fel, nu? Și vorbeam acum într-o zi cu ea și... noi eram, stăteam pe pat, da? Și cum eram pe pat întinsă, între timp vorbeam tot așa pe telefon, munceam, da? V-am spus că puteți să vorbiți, să lucrați din wc din cameră, din salon, unde sunteți voi, din balcon, de afară. Mă rog, lucrați din confortul casei, din confortul unde vă găsiți voi. Și cum stăteam așa întins pe pat, pentru că am stat foarte mult în fund, am fost și afară, am mai avut un pic de treabă, în casă am făcut, v-am zis, curățenie generală, în bucătărie, mai am de sistemat că n-am terminat tot. Am apucat din tavan și până în picioare, ca să-mi sistemez niște lucruri, deci tot am scos afară, ce-mi trebuie arunc, ce nu-mi trebuie le las, ce nu-mi trebuie arunc, ce-mi trebuie le las, am zis invers. M-a bătut soarele în cap afară și vorbesc aiurea. Aparte că trebuia să curăț dulapurile, da? Eu întotdeauna pe perioada de vară le fac mai des, dar pe perioada de vară, mai ales înainte să vină frigul și în dulapurile cu haine, eu am scos tot. Deci toate hainele de la Z, vă dați seama că dacă hainele mele am purtat doliu, un an de zile alea colorate, cine n-ai mai umblat în ele, că spălai hainele și tot aia ți le iei pe tine, ca de obicei, că avem dulapurile pline și la urmă ce facem? Ce vă spun? Îmbracă-te frumos, aranjează-te. Pune-ți haina care îți place, că o viață avem. Mâine, poi mâine te duci, știi că ești, mâine nu să știi dacă mai ești. Bună, Sfințiana! Bună, iubita mea! Aprofită de moment, tot ceea ce poți să faci, distrează-te. Iubește soțul, iubește familia, iubește pe cei dragi, pe cei aproape de tine. Mi se gata și bateria la telefon. Mă tem că nu mai intru în sala asta live. Pentru că mi se gata bateria la telefon. Nu știu dacă vouă vă apare. Și durează, mai ales dacă intru live. Tac, tac, tac. Și stați să vedeți că nu știu cine mi-am pus încărcătorul. Pentru că l-am luat cu mine. L-am găsit. Mi l-am luat cu mine. Bună, Sânzi! Pun un pic la încărcat. Nu mai reușesc să intru live, cred că dacă... Nu vă promit, dar oricum, dacă nu intru în seara asta, că v-am promis și tura trecută că intru și fac îngrija feței și nu știu ce s-a întâmplat cu telefonul meu, că s-a blocat. Nu am mai putut să fac nici postare cu ceea ce am făcut, cu fotografiile, cu prezentarea. Oricum, v-am povestit un pic ideea care a fost, pentru că v-am spus, am avut foarte multe mesaje unde toate mă întrebau în ce costă programul, cât costă, cât poți să pierd, cât nu știu ce. Asta depinde de tine, de voința ta, pentru că problemele ce vă spun mereu, ce le ai tu, le am și eu. Nu e sigură de tine, poți să mergi și la medicul de familie pentru instrucții. Bună, Dorina! Acum te-am văzut, că mi-ai dat share. Dacă vă faci plăcere, puteți să faceți și o distribuire. Dacă nu, aparte că noi avem fișele produse la fiecare în parte, în momentul în care îți dau link-ul, faci înscrierea, îți trimit link-ul, tu te poți uita la fiecare produs în parte, poți să le arăți la medicul tău de familie. Da? Deci eu nu te oblig ca să nu-ți bag cu forța. Poți, nu mă ascund, nu-i nimic ca să zici că, wow, dacă mă duc la medic, pot să mă duc. Multe fete mă întreabă, dar poți să întreb medicul meu de familie? Da, întreabă, pentru că s-a autorizat din Ministerul de Sănătății. Noi ceea ce facem tot în regulă, da? Eu colaborez cu compania noastră, dar noi suntem în regulă, eu îmi plătesc, ești independent, îți plătești taxe la stat, da? Nu-i că cade, eu lucrez, tot banul mi-l bag în buzunar. La tot ceea ce vând, ceea ce îmi cumpăr mie personal, plătești taxe pe ele. Exact ca și cum ai firma ta, da, acasă, când deschizi un magazin, ok? Și se poate. Bună seara, Silvana! Ciao tesoro, come stai? Tutto a posto? Un abbraccio. Sta presentando di nuovo le mie cose.
perché ho già avuto un sacco di messaggi che mi stava chiedendo la programma, cosa hai fatto, cosa contieni, allora ho deciso, visto che sono uscita con un po' fuori, ho deciso di parlare un attimo. Questa mattina ho preparato tutto per presentare, però intanto ho fatto tardi, parlando con altri clienti, ho fatto tardi, sono uscita ad andare al mercato e non sono riuscita a fare, allora più tardi, o domani mattina. Vă spuneam, fetelor, dacă nu se încarcă telefonul, am foarte puțină baterie și mie când îmi arată bateria care o am acum, de obicei, după aia se stinge telefonul. Toate l-am pus acum la încărcat. Dacă nu se încarcă suficient, nu intru, pentru că intru degeaba, stau 5-10 minute și mi se oprește, ok? Dacă nu mă vedeți, oricum o să mă vedeți pe pagina mea Make Up Beauty Ileana Dantu. Intrați pe pagină, activați notificările, urmărește. Dacă vă face plăcere, lăsați-mi și un share la posturile care le pun, dacă vi se pare interesante sau de folos, da? La îndrumările care vi le dau, la rețete și așa mai departe. Nu îmi spuneți ce faceți de mâncare? Cosa cucini, Silvana, questa sera? Ho proprio un vuoto questa sera, non so più cosa devo fare. Ce gătești, Sânziana? Așa că dacă nu mă vedeți în seara asta, o să încep pe cât posibil. Dacă nu mă vedeți, atunci ne vedem mâine dimineață. Pentru că eu nu dorm până la 9-10, să știți. Eu strează la 4:30. Dar cu prenotările cu clientele, da, pentru că în ultimul timp am încercat să fiu un pic ordonat în sensul toate care au nevoie de informații, încerc pe cât posibil să fac prenotări, da? Care îmi spune că muncește și nu are timp în orarul în care îl dau, nu are timp el sau când poate ea, nu pot eu, pentru că sunt cu alte fete, cu alte clienti în tratative, alora îmi scrie când poate, eu răspund când pot, da? Când mă eliberez, pentru că e o muncă, da? Când lucrezi într-un oficiu, care lucrați în oficiu sau într-un birou sau la munca de zi cu zi, cum ai totul pus ca la carte, de la A la Z, așa și în viața noastră de zi cu zi, pentru că dacă nu devine un haos, da? Aia te sună, aia una te cheamă, una scrie, una te întreabă un lucru, una are nevoie pentru un lucru, cealaltă fată are nevoie de sfaturi sau de o idee sau, mă rog, nu poți să le faci pe toate, pentru că ai vrea să împaci pe toată lumea, vorbești cu una, după aia vorbești cu alta, sar din una în alta, te pierzi și tu, intri în confuzie și persoane sau poate dai detalii greșite și după aia îți pui fața ta în joc. Și vă spuneam despre produse, sunt autorizate de Ministerul Sănătății din Italia, au garanție un an de zile, fără dubii. Atât de gustoasă aloia, aia cu 7 fructe nu mă povestesc, e bestială. Am apă în gură. Da, o miros, deci mirosul e extraordinar, credeți-mă, aoleu, am dat pe jos, păcat de știți că eu cu scăpatul, da? Am 2 operații și la mâini, da? Nu am altele. 2 la spate și 2 la mâini. Pentru tuneri carpale. Stai că am găsit pe Google, am căutat, am să văd cum se cheamă în română și am și uitat. Tot ceva cu carpal, dar nu știu cum zice. Ok, vă iubesc, vă ador, ca un pui de curcă chior. Dați cu reveneală. Dați preț la sănătatea voastră. Nu lăsa pe astăzi, pe mâine. Astăzi îți tot pe invers. Nu lăsa pe mâine ce poți să faci astăzi. Scrieți-mi în comentarii ce gătiți. Dacă ați gătit, puteți să lăsați și o poză să mă inspirați și pe mine. Vă iubesc, vă aștept în program, vă aștept în activitate, fetelor. Dați-vă o șansă că nu vă costă nimic. Înscrierea gratuită, ai posibilitate ca să începi să consumi aceste meravilioase, aceste stupende. E cuvântul normal? Nu e normal. Nu știu ce am astăzi. Aceste suplimente extraordinare. Vedeți că totdeauna vă fac aici. Asta, mă găsesc bine aici, da? Mă vedeți în aceeași postare, pentru că eu dacă mă întorc în cealaltă direcție, de exemplu spre geam, da? În direcția asta, vedeți cum îmi ține? Aici aș fi mai comodă ca am masa în față, da? Aici mi-e încărcătorul. Deci având masa în față, aici am frulatorul. Vreau să fac înghețată. Poate până la urmă intru să fac înghețata. Care facem cu, foarte simplu, da? Practic cu o măsură de cappuccino, ok? Putem să punem și semință dacă vreau. Strugurii deja i-am la rece și poate. Să sun pe soțul meu să vadă cât vine acasă, între timp pun și, pot să pun mâncarea paragraf și în timp ce asta fac și mâncarea împreună cu voi, dar de prima dată trebuie să văd ce să fac, nu mai știu ce să fac, de carne m-am săturat. Uite că am un mare bateria de 20%. Ok? O supică o fac neapărat.
după aia văd. Ok, buona serata a tutti, un abbraccio. Vi voglio bene, chi ha bisogno di me mi puoi scrivere in privato per qualsiasi cosa, se vuoi lavorare online da casa, quando vai in vacanza basta avere il telefono, basta avere internet, la voglia di imparare e tutto si può, non è bisogno di avere l'università, non è bisogno di essere un scienziate, abbiamo tutto da imparare, tutto, perché anche il nostro preside ha iniziato da zero, ha imparato da un semplice distributore, adesso è preside di una compagnia italiana che sono onorata di fare parte. Un abbraccio, vă pup și vă iubesc, ok? Poftă bună! Și dacă nu vreți să spuneți ce gătiți, aveți grijă de voi și de sănătatea voastră. Pa, pa!